Bun venit la un nou episod de Stumble Guys! Hai să vedem la misiuni. Să vedem claim. Cred că mai pot să mai dau. Odată să dau... Nu. Hai că mă duc, nu vreau. Mă duc la shop. Dau aici cu 30. Dau aici. Să vedem. Ce ne pică? Hai, nu mitic. Vrem la maimuță. Mi-ar da 5x5. Ce mă enervează. One wheel. Cred că mi-a dat o din asta nouă. Da, complet. 200. Da, avem și 100 de steluțe. Iupi! Hai să vedem și dăm la bloc de Shendless. Eu stop 100%. Și ce hartă ne pică? Bloc de și era de știut. Hai. Biu, biu, biu. Hai, sărim pe aici. Așa. Pe aici fac o schemă, nu mai fac nicio schemă. Mă duc pe aici. Nu așa. Și vedem ce ne pică. Nu, împing toți. Doar 9 din 15? Cum adică? Hai să spargă cineva pe jos, așa, bravo. Nu! Da, m-am calificat! Yay! Și să vedem. Update-ul ăsta cu Mr. Beast a băgat cam multe lucruri. Mamă, ăla cu piatra care zboară! Ăla o să bag și eu niște bani ca să pot să-l iau. O să învârt niște roți până îl iau. Merg pe aici, așa. Laserele astea mă încurcă. Nu! Am pierdut. Hai să stăm spectate. Mamă, ce pro a făcut ăla. Hai vreau să. S-a calificat. Și? Mamă! Să vedem. Și bloc de Shendless. Oare cine câștigă? Stau pe asta că a făcut pro. Asta se dă mare, câștigă pro. Doamne, ce noob trebuie să fii. Asta cu bebele îl am și eu de pe calculator. Bebeluș. Vrea să treacă prin perete. Știu eu. Da, atâta vrea să treacă prin perete. GG. Nu știe că cineva stă spectate. Ar trebui la fiecare om să stea în dreapta sus deasupra de eliminated, să fie cât slow spectate pe tine. Ce fain ar fi. Nu știu de cum o să fac, dar cred că în update-urile viitoare ar trebui să se bage. Hai, mai sunt numai câțiva. Numai 4. 5? What?
Nu fă schema, nu, ce copil. Tot el a câștigat. Da, Liv. Nu vreau să văd cum se bucură asta. Ea arată 800%. 10 trofee. Hai, măcar top 50%. Măcar. Mă duc la aici. Reclamă, nu. Așa. Mă duc, colectez la asta. 5? Că mai am 5. 10. Ok. Oh, ce tare. 50 de bănuți o să-mi dea. Și la sfârșit ce-mi dă? 20 cu legendară. Așa, mă duc la misiuni. 250. Vreau fuste pe ăsta. 10, play 10 games in cave event. Să facem tot în episodul ăsta. Hai că dăm numai un meci. Dăm numai un meci. Sunt din astea. Da, și la sfârșit. Sunt din astea la 800. Da, o să ne jucăm mult. Hai că dăm și un play aici. Să vedem ce ne pică. Hai. Că nu mi-am dat seama, aici scor sau ți le dă random? Aici. Doamne, ce body blow mi-a dat. Da, se vede. Nu. Bă, ce am așa de mult? Da, uite-te. Ce pro player. Dar tot cred că mă calific, adică nu probleme. What? Nu mă mai calific. Am greșit. Nu mai calific. Bă, trebuie să aștept Anurii. Cred că... 2 din 64, vezi că acum 14 din 16 direct. 13, vezi, uite, 15. Oricum o să primim ceva pentru că am jucat-o. Da. Live. Yay, reward-ul. Claim. Finish, la shop, doamne, finish. 25 de bănuți, nu. Să dăm și pe un din ăsta. Nu, hai că nu dăm. Cam acesta a fost episodul și ne vom revedea la un nou episod de Stumble Guys sau de Roblox.